Face la model médecine d'institution, deci doamna a întrebat pentru Pasoș sunt două familii care se vor opri și sunt alții care vor avea un apartament. Cine se meargă? Acolo, la Germania, cine se meargă? Nu știu. On a fait, on va dire, un diagnostic d'origine roumaine, bulgare, hongroise, qui sont généralement roms, mais pas tous, qui habitent dans des bidonvilles à Strasbourg. Deci sunt acolo oameni care au trăit în Strasbourg, astea și ei au integrat acolo, i-au pus. Et je pense que ça, on a pu le faire, effectivement, parce que on a travaillé avec des associations qui sont là, comme Médecins du Monde, qui eux aussi connaissent bien ces populations. Deci, toate aceste lucruri s-au putut face cu ajutorul Médecins du Monde, pentru că ei au vizitat și cunosc foarte bine acest lac. Ce que je peux dire aujourd'hui, parce que j'ai eu le chiffre ce matin de l'image, c'est qu'il y a 70 enfants scolarisés à Strasbourg aujourd'hui. Des enfants de ces bidonvilles et des espaces comme proches et comme Espace 16. Deci, chiar în această dimineață, dumnealui și doamna Lina au concluzionat că sunt peste 200 numărul, copii înscriși la școală, atât din Espace cât și în Espace 16. Et qu'il y a à peu près 450 personnes sur la ville de Strasbourg. Deci sunt aproximativ 400 de persoane, adulți, mă refer, și Ce qui copii, fait à peu près 120 familles. sunt în aceste spații. Donc pour l'instant, on peut considérer que 60 à 70% des gens sont dans des espaces où il y a des conditions pas extraordinaires, mais décentes de vie. Deci, aproximativ 60% din oamenii aceștia și-au schimbat modul lor de viață, au condiții mult mai bune, nu foarte bune, dar potrivite. Et c'est un objectif, mais voulu par Mme Bressé, cautionné par M. le maire, M. Riss, de dire que dans 3 ans, on devrait être capable de fermer tous ces bidons. Sunt cu ajutorul domnului Vis, în timp de 3 ani se va închide toate acestea unde s-a locul acesta. Adică să facă un nou. Donc la volonté, c'est d'aider les gens à avoir un projet familial individuel. Deci vor vedea un proiect pentru fiecare familie. Par exemple, il y a un bidonville là qu'on a pu presque fermer, qui se trouve pas loin, à la Montagne Verte, dans la montée de l'autoroute. Ce sont là 6 familles hongroises qui étaient sur ce bidonville il y a encore 6 mois. Deci, nu departe de voi, este un sit de 6 familii de naționalitate ungură, da, care s-au adaptat mult mai bine. Deci, Il reste aujourd'hui une famille. și mai rămâne decât o singură. Unde s-au adaptat? Les 5 autres ont pu trouver, on a pu avec eux, parce qu'ils avaient le travail aussi, trouver un appartement tout de suite, sans passer par un camarade. Da. Deci, o găsit de lucru și o găsit apartament. Deci, o plecat și mai rămas din 6 mai rămas în familie. Deci, toți și-au Nu găsești travail, ce faci? C'est donc à peu près ça, je pense, le panorama, si Médecins du Monde veut dire. Il y a, je pense, le problème principal, c'est la petite faune. La petite colline, on devrait, j'espère, dans 2 mois, n'avoir plus personne. Et ils vont où?
Fiecare o să aibă colii care o să plece, într-o lună, două, o să vă schimbe și pe voi. Nu o să mai existe À l'espace 16, il y a 12 familles qui ont fait des demandes de logement, qui ont les revenus nécessaires maintenant parce qu'ils travaillent et qui ont la possibilité d'avoir les allocations logement. Donc, si on arrive, je pense qu'on y arrivera, à leur donner des logements, ça permettra aux autres d'aller un moment dans les caravanes et après on fera le jour. Deci, la Espasez sunt 12 familii care și-au găsit de lucru, au făcut cerere pentru chirii, pentru apartamente și posibil să aibă și ajutorul acesta de chirii. Și în locul acestei 12 familii o să vă pună pe voi. Et il faut savoir aussi, et vous le savez, vous êtes venus ici pour trouver un avenir meilleur. Mais il y a des gens qui ont envie de trouver l'avenir meilleur aussi en Roumanie. Donc on a aussi aidé des gens qui le souhaitent, qui le veulent, à peut-être avoir un projet en Roumanie. Il y en a qui le souhaitent. Peut-être pas tous, mais il y en a qui le souhaitent. Voi ați venit aici pentru o condiție mai bună de viață, dar sunt și în România persoane care nu fură, care nu cerșesc și care au o viață mai bună, dar sunt și, pot să spun, persoane care le ajută pe oameni exact cum sunt ei, le ajută pe oameni. În foarte puține orașe. Sunt foarte puține soluții de astea. C'est très peu, c'est une famille, mais on l'a aidé. El le cunoaște de aproape, pe Sorin îl cunoaște de 3-4 ani sau de 5 ani. Dar au găsit o reclamație în partea noastră, județul Alba Stăpură. Poți să-i zici? Non, jamais. Mais le problème, c'est que pour l'instant, en France, pour trouver un appartement, il faut avoir, dans le social, il faut avoir